Bună la toți, eu sunt Cristian și astăzi ne jucăm în Minecraft. După cum am promis, vom face continuarea casei dacă vom împlini 5 abonați. Facem casa, eu am schimbat un pic designul deoarece am stat și m-am uitat bine că nu-mi place cum se potrivea scândurile cu sticlă roșie și am schimbat designul cu cărămizi din piatră cu sticlă roșie. Se potrivește mai bine, uitați-vă, casa este în spatele meu. Rămâneți până la sfârșitul episodului că voi recomanda un canal. O să mergem la culcare, fiindcă nu îmi place să lucrez prin întuneric. Eu am să fac încă 2 etaje și sper că în comentarii o să-mi dați idei pentru ce să fac la aceste 2 etaje, că nu cam îmi vine în minte ce să fac și sper că voi aveți gânduri frumoase și o să găsim noi ce să facem pentru al 2-lea și al 3-lea etaj. Eu am pus blocuri, cărămizile de piatră și acum o să punem sticlă. O să punem cu sticlă galbenă, fiindcă se potrivește și galbenul la aceste cărămizi. O să mai pun un etaj, o să mai construiesc un etaj, dar deja o să fie cu sticlă albastră, deoarece eu sunt din Moldova și o să fac ca ferestrele să fie roșu, galben și albastru. Sper că o să iasă ceva fain și asta m-am gândit eu să fac în acest episod. Nu știu ce să fac pentru alte videoclipuri. Dacă aveți ceva prin cap, intrați, vă rog, și scrieți în comentarii ce să fac eu pentru alte episoade și spuneți-mi în ce jocuri să mă joc, că nu cam mai am idei ce episoade să fac. Dacă o să vreți, alegeți din aceste jocuri. Ne jucăm în GTA San Andreas Multiplayer, ne jucăm în Mafia 2, Sliderio, Agario, Petri Dish și multe alte, Contra Strike, Minecraft puteți pune acolo, dar să-mi dați idei ce să fac în Minecraft, că nu mai am idei și scrieți și voi acolo în comentarii. Așa, este super, dar m-am gândit să mai fac aici niște ferestre. Uite așa, uitați-vă ce bine arată, nu-i așa? Da, trebuie să o umplem cu ceva. Și o să-mi spuneți voi, chiar voi, ce vreți să facem pentru al 2-lea etaj. Ne apucăm de construirea al 3-lea etaj și o să pun deja, cum v-am spus, cărămizi din piatră și o să pun deja cu sticlă albastră și se privește super și cu albastru. Uitați-vă cât se privește de super. Umplem toate sticlele, punem piatră aici, aici va fi o sticlă. Punem sticla.
Bă, chiar să arate fain cum se combină culorile acestea. Dacă să acum punem iarăși albastru. Dar nu mi-amintesc cum am făcut aici. Da. Să punem un rând, încă un rând de cărămizi. Și o să facem acuș și acoperișul. Și o să fie tot casa gata, o să fie. Am uitat să pun sticla aici, dar nu nimic. Bine că am văzut și acum o să facem greșeala pe care am făcut-o. Pentru acoperiș voi folosi, uitați, acestea, cam așa o să arate acoperișul. Ups. Uitați-vă. Și m-am gândit să pun și gard în prejurul acestei case și tot va fi din roșu, galben și albastru. Gata. Cam așa se primește casa noastră, dar trebuie să mai umplem un pic pe aici cu drepte de cărămidă și o să arate foarte super. Am terminat cu acoperișul casei, se privește foarte super și l-am umplut pe tot pe aici. Și acum o să plecăm jos să facem gardul din culorile Moldovei și pe aici o să pun scânduri, deoarece nu prea o să arate super gardul pe piatră. Punem cam atât, eu cred că o să ajungă. Și aici o să stricăm tot. O să se primească că o să fie gardul în pământ și nu cam arată super. Dar dacă stricăm toate acestea, o să se primească destul de bine. Stricăm. O să stricăm cam până aici. Tot așa o să stricăm, deoarece facem un lucru frumos, trebuie să se primească ceva frumos. Aici să stricăm și aceasta. Să punem cărămizi pe aici. Și acum umplem cu scânduri toată suprafața pe care am stricat-o. Și după ce punem toate scândurile,
o să facem și gardul și o să se primească ceva super. Acum o să facem gardul. Punem așa, galben, albastru, roșu, galben, albastru, iarăși roșu, galben, albastru, roșu, galben, da, ce nu mi se primește? Albastru, roșu, galben, albastru, roșu, galben, albastru, galben, albastru. Mai avem de făcut încă un pic și terminăm tot gardul pe care l-am început și sper că se privește foarte bine și cam așa s-a primit gardul nostru. Uitați-vă, a ieșit bine casa, dar mă gândesc să mai fac încă așa. Cam așa mi-a ieșit toată casa. Nu uitați de like, share și subscribe și nu uitați să intrați pe linkul de mai jos, să intrați la canalul Andy1MDA și dați un like la el pe canal, deoarece face o treabă bună și la revedere, sper că v-a plăcut această casă. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. V-am mai spus că la 7 abonați am să pun un alt episod cu Minecraft. Dar puneți în comentarii despre ce vreți să fie Minecraft-ul acela. La revedere! Ne vedem data viitoare!